Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Bogdan și astăzi vom găti cartofi gratinați. Aceasta fiind o rețetă ușor de realizat și foarte gustoasă. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 1 kg cartofi, 250 g piept de pui, 450 g smântână, o ceapă verde, 300 de g cașcaval, 50 g unt, 2 ouă, sare, piper, boia. Pentru început tăiem cartofii feliuțe, puteți să folosiți cuțitul, dar noi am optat să îi feliem prin răzătoare pentru ca aceștia să aibă aceeași grosime. Ungem vasul termoizolant cu unt. Și începem să punem primul strat de cartofi. Răzuim cașcavalul și punem jumătate din cantitate peste cartofi. Tăiem puiul cu bulețe și îl adăugăm și pe acesta. Următorul lucru este să tăiem ceapa, felii și le adăugăm în tavă împreună cu câteva cubulețe de unt. Adăugăm sare, piper și boia după gust. După care adăugăm următorul strat de cartofi. Adăugăm restul de cașcaval. Și sare, piper și boia după gust. Nu uitați, apăsați butonul de subscribe pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Punem vasul termoizolant la cuptor 50 de minute. Între timp, punem smântâna într-un bol. Batem ouăle și le adăugăm peste smântână. După care omogenizăm. Scoatem vasul de la cuptor, unde a stat 50 de minute, și adăugăm smântâna. Și o mai introducem pentru încă 20 de minute. Tăiem ceapa verde între timp. Scoatem tava și punem ceapa verde peste. Cartofii gratinați sunt gata. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să vă abonați și să dați like pentru a ne susține în realizarea mai multor rețete.